E o familie care nu e completă, pentru că câțiva, un frățior lipsește, e la cineva, nu dau nume. Dorin a venit pe la noi, bună dimineața! Bună dimineața! Și vorbim despre adaptarea puiuților atunci când decidem să apelăm la o felisă autorizată și ne place un puiuleț și el e disponibil. Cum se va adapta în noua lui locuință, pentru că îl luăm dintr-o zonă de confort, din familia lui cumva. Da, doar și ea e mama. Da, ea este mama, i-am promis că îi facem un cat show aici da, exact. să vorbească. Ăsta este unul din motivele pentru care trebuie să plece undeva după 3 luni și ceva către noile case, pentru că atunci puiuții își doresc să fie independenți. Deci trebuie să demontăm și mitul ăsta că trebuie luați de mici, că se împrietenesc mai bine cu noi. Nu este adevărat. Dacă îi luăm mici și ei nu sunt pregătiți să plece de la mama lor, se vor adapta mai greu. Așa că ei trebuie să plece undeva după vârsta de 3 luni. El a plecat mai târziu. El a plecat pe la motarul nostru permanent în călduri. S-ar putea să mă convingi să mai iau. Pot să te conving și eu, pentru că ce vezi aici mama, cei 2 pui și al 3-lea pui e Simba. E Simba, uite-l, el e Simba. Pe cine avem aici? Mă mor după ciocolata asta. San Bernard. San Bernard, mă auzi, îl cheamă San Bernard. San Bernard. Câte luni are? Are un an? 5 luni. Are un an, nu? 5 luni. Băi, San Bernard, ce faci? Are un smoc alb pe spate. E numai bun de cumpărat. Dorin, la ce să ne așteptăm atunci când mai avem un animal, cum s-a întâmplat la mine? Când mai avem o pisică? Să te aștepți la... Dar pentru câtă vreme să ne așteptăm la... Că, uite, la mine nu s-a întâmplat foarte mult, dar poate sunt un caz fericit, pentru că Tom, pisicul rezident, așa cum l-ai numit tu, e un pisic foarte bun și l-a acceptat foarte ușor pe Simba. În mod normal, ei se ghidează după miros și cel mai bine ar fi să le punem fiecare într-o cameră, după care să le schimbăm lucrurile impregnate cu mirosul lor, în așa fel încât să se obișnuiască întâi cu mirosul și după aia să vadă cealaltă pisică. Mirosul celeilalte. Tocmai de asta eu când am plecat cu Simba de la Dorin, mi-a zis prima dată, dă-i păturica lui Tom, păturica lui Simba pe care stătea el în pușculița respectivă, i-a zis, dă-i pătura să o miroase și apoi ușor să-i lași pe ei să-și facă Ce varietate de culoare asta, cum îl cheamă? Tricolor. Teoretic se numește bicolor black torti, dar mai pe românește tricolor. Și ciocolata ăla de acolo, că nu prea am mai văzut alb cu cafeniu ăla așa. Ciocolata ăla este ciocolată neagră 85% cacao. Amărui. Provine dintr-un negru? Nu, e puiul ei. Nu? E puiul ei? E puiul ei cu un motan ciocolată, cu Fabergé. Da, da. Cu Fabergé. Fabergé, păi da, cum să-l cheme altfel? Și a ieșit San Bernard. Dar știi de ce am spus San Bernard? Pentru că atunci când era mic semăna cu un cățeluș San Bernard, avea o față de mutulu, așa. Îi trebuie un butoi la gât. Un butoi. Da. De cele mai multe ori avem tendința să și păstrăm. Știi că ești foarte important tu când botezi pisicii. Da. Pentru că așa le și rămâne numele de cele mai multe ori. Că uite, eu inițial când am cumpărat, când am luat al 2-lea pisic special să trăiască și ei, să fie fericiți în lumea lor, în armonie. Să fie în lumea lor în armonie. Eu aveam un plan să se numească Tom. Să se numească Jerry, pentru că mă gândeam că ar fi fain să fie Tom și Jerry. Nu, mi se pare că l-ai botezat bine. Păi da, că putea să-l vâneze celălalt. Da. Uite, Larisa poate să ne spună, ei au un motan de 3 ani luat de la noi și ea poate să ne spună cum s-a adaptat Seiran, cu un alt motan rezident în vârstă de 3 ani, un British. Noi mai avem pe Xenadu. E greu să-i Xenadu. De unde vă vin numele Pentru că este un tărâm al, să știți voi. Este tărâmul a tot ceea ce este minunat. Așa este și el. Este gri. S-au înțeles? S-au înțeles bine. Băieți amândoi? Nu, ea este fetiță. La început i-am lăsat să se miroasă pe sub ușă, ca să prindă mirosul unul altuia. Dar ea fiind fetiță, s-au adaptat foarte bine. E vreo regulă? Uite, de exemplu, eu am rămas acasă cu o fetiță. Dacă îi aduc un băiat, e mai simplu sau o să-i aduc tot o femelă? Am avut toate combinațiile posibile, dar eu cred că pentru noi, pentru părinți, e mai interesant să aibă și un mascul și o femelă, în sensul că la British masculii dezvoltă o gușă aia mare și arată ca niște urși. Și eu, dacă aș avea 2 pisici, mi-ar plăcea să am un mascul și o femelă și de culori diferite. Adică dacă tot am 2, măcar să mă bucur. Dar crezi că ar fi problemă la Kira mea? Alo, băiatul, ești la televizor! E fata, nu e băiat. Fata, stai cu minte că vorbeam despre... Trebuie să punem 15 plus dacă mă dați. Asta mea mică e sperioasă.
și întotdeauna a fost reticentă la cineva care a vrut să se joace cu ea. Nimeni n-a fost agresiv cu ea, dar a fost întotdeauna speriată așa și retrasă într-un colț așa. Însă, când am adus un cățel în casă, mi l-a hâhâit de am crezut că l omoară. Și mă gândesc să nu pățească la fel cu un pui nou. Ar trebui să aibă instinctul ăsta matern, femelele în special, nu să-i lase pe pui în pace. În mod normal, când sunt pui, da. Chiar dacă sunt mascul sau femele, cumva pisica mare acceptă mai ușor pisica mică, nu știu. Da. Kira poate Asta să se facă o întâmplă surpriză. și la băieți, pentru că și în cazul meu, Tom era mai mare și în scurt timp l-a acceptat. La ce perioadă de acomodare să ne așteptăm atunci când când aducem un pisic într-o casă nouă? Teoria spune că am o săptămână, într-o săptămână ar trebui să se adapteze, dar în practică n-am avut să le ia mai mult de o zi, două celor de la noi. Acum Ori să moară la depinde început. și cum e. Nu, pentru că ideea e să nu-i pui împreună. Ți-am zis, îi pui în camere separate, le schimb lucrurile cu mirosurile și la un moment dat trag ei spre ușă ca să se împrietenească unul cu celălalt. Poți să mai încerci eventual cu cușca de transport să-l pui în camera cealaltă. Na, trebuie ușor. Și după aia geloziile. Dar niște sfaturi pentru o împrietenire între câine și pisică aveți? Măi, depinde de câine și depinde de pisică. În general, nu am avut probleme cu ei, dar... Britishii oricum sunt destul de permisivi, britishii sunt calmi. Britishii sunt calmi și oamenii care și-au dorit o pisică alături de un câine au fost oameni responsabili, adică au știut că e un câine prietenos, e un câine ascultător și nu au riscat. Deși știu un caz cu cineva care are un câine de vânătoare nebun și zice, las că avem casă mare și curte. Nu prea se găsesc. Au unde să alerge. Și până la urmă, în ciuda teoriei, se împacă și se iubesc extraordinar. Dorin, îți mulțumim. Gata, mă, că pleci. Îți mulțumim tare mult. Mulțumim și pentru prezență, eu îți mulțumesc și pentru unul dintre frățiori, pentru că Simba cu siguranță acum e acasă. Pregătiți-vă pentru că nu e un proces nici ușor, dar nici greu atunci când aduceți un animăluț în casă. Chiar dacă e casa goală și e primul animal, o să fie destul de dificil să se acomodeze cu nou spațiu, pentru că pisicile sunt oricum animale teritoriale. Să aveți o săptămână minunată și să ne revedem cu bine. Mulțumim, Răzvan?